Când amintim cuvântul legendă, gândul ne duce la ceva legat de mister, la ceva ce probabil a fost tradiție orală și scrisă, fiind în măsură să certifice existența unor personaje, a unor locuri, a unor fapte din istoria locului. Maramureșul, străveche vatră de istorie. Pitorescul acestor meleaguri a atras din totdeauna oameni din toate colțurile lumii. Aici, mai mult ca în alte părți, s-au păstrat vii tradițiile, obiceiurile, memoria unor personaje mitice. La acest aspect se adaugă și faptul că fiecare are legenda lui. Iar când spun asta, mă refer la locuri, sate sau chiar personaje. Mai mult ca orice, și azi, memoria unor persoane mai în vârstă din unele sate păstrează vie amintirea unor vechi legende. Bătrânile spun în stilul lor, sfătos, evenimente, întâmplări petrecute cu sute de ani în urmă, de parcă s-ar fi întâmplat chiar ieri și ei ar fi participat la ele. Legenda spune: în Bârsana au fost din vremuri și sunt și azi oameni cu dragoste de muncă, iubitori de frumos, respectoși față de vechile tradiții, dar mai mult decât orice, cu frică de Dumnezeu. Dar ia să ne întoarcem în timp. Pe la 1700 cică, era o familie de oameni gospodari. Aveau tot ce își putea dori în bătătură, dar mai de preț erau copii frumoși, sănătoși, harnici și cu respect deosebit pentru părinți. Măriuca se roagă în odaia ei. Mama sa, Anuța,
pregătește masa. Ion, tatăl Măriucăi, vine cu săcura în spinare acasă de la pădure. Ilenuca, sora ei, se joacă prin casă. La vederea tatălui, aceasta-i sare în spinare, strigând în gura mare. Ne jucăm după ce am povestit noi de ale noastre. Am trebuie să vorbești ceva cu Măriuca. Du-te și te joacă. Ce mâncăm, mămucă? Ce? Apoi, măile, Nuca, fugi de lângă șpor să nu sară mămăliga pe tine. Na, uite-te cum arăți, dar unde te-ai murdărit așa? Ce știi, spală pe mânuță și haide la mâncare. Măriuca, tati, hai la să spun ceva. Măriuca... Vine amu, tătucă. Sărut mâinile, tată. Cum o fă în pădure? Ce vrem să vorbim? Bine, a fost la gata de bine. Dar mă cam da gata un stejar și ne-o foc cam sete că ne s-a vărsat ulciorul. Sper că n-a stat prea mult prin fric, tătucă. Știi că nu-ți face bine să nu ți se facă iarăși rău, tată. Nu, dragă tati, nu. O avea grijă și mâine și nu mi-a fi rău. Măriucă, dragă, îmi pune tu brilele pe masă și dea-mi pe toți la masă că-i gata mâncarea. Da, mămucă. Lenucă, hai la mâncare, că ți-ai jucat după aceea. Te pun tot la masă. Ion spune rugăciunea, apoi Anusa o servește pe Ilenuca cu mâncare. Măriuca, da. Dragă tati, să-ți povestești ce-am pomnit azi pentru tine. Da, tătucă. Stând și tăind pomul acolo cu Vasile, liniștiți, auzim noi dintr-o dată că mă strigă cineva. Mă uit în dreapta, nimic. Mă uit în stânga, nimic. Mă uit în spate și văd pe toate Albăsan. Vine spre mine să-mi spuie ceva. Ne oprim din lucru și eu și Vasile să vedem ce vrea. Ioane, mere treaba! Mere, e mult să meargă. Mă rog. Măi, Ioane, mă bate gândul de ceva vreme să grăiesc cu cine ceva. Spune, măi, tade! Mi-a zis feciorul meu că a văzut pe fata ta mergând cu mai multe fete la mănăstire și a văzut cât de mândră s-a făcut. Era pe cea mai mândră dintre ele. Fata mea? Nu că e fata mea! Nu numai că e frumoasă, dar și e treabă și cu Dumnezeu în suflet. Tocmai de aceea ar fi tare bună de mireasă pentru feciorul meu. Să vedem ce zice și cum ne-am învoit. Dar păi așa e, fata mea chiar că e bună de măritat, dar și de feciorul tău am auzit numai lucruri bune. Atunci mere pe văzut ce și-mi vede. Să se într-un ceas bun. Noroc. Noroc. Tucă, dar nu mai putem aștepta puțin până la primăvară. Dragă tati, ce să mai așteptăm? Eu zic că e fecior frumos, de neam bun și muncitor. Ce să nu face nunta în toamnă după... De ce să nu facem nunta după ce terminăm cu lucru? Tătucă, știi că țin la dumăta și nu pot face altceva decât ce-mi cer. Îmi face nunta când ne vrea dumăta și cum te șutader. Vai, draga mămânchi, dar din toți pețitorii pe care ai avut până acum, ce stai cel mai de haznă? Un fecior voinic și cu stare. Îi vedea că o să fie bine. De-abia aștept să te văd la casa ta, să-mi aduci nepoți, să ai grijă de ei, să te ajut să-i crești. Doamne, ajută-mi să trăiesc să văd pe cocona mea la casa ei. Măriuca pune capul în pământ și se împânează cu greu lacrimile, dar nu poate să iasă în cuvântul părinților sub nicio formă. Doua zi, părinții Mirelui, Irina și Toader, vin la peții la casa miresei.
sunt așteptați cu bucate pe masă și cu sufletul deschis de către părinții Măriucăi. Dar Măriuca... Bună seara, gazelor! Bună seara și bine ați venit! Poftiți, ședeți, hodiniți la noi! Anuță, Măriucă, haideți și puneți ce trebuie pe masă. Eu îi pun un pic de horincă. Noroc și sănătate! Joc. Poftiți și luați mâncați la noi, luați! Îți place, Georgica, îți place? E făcut de fata mea la cuptor. Da, e foarte bun. No, Todere, ce zici? Bună? Fata. Este foarte bună. Mămucă, tătucă, să mai duc ceva pe masă, mai trebuie ceva. Mulți ani de speție, dar noi am venit aici pentru o fată mândră. Și harnică pentru că bag de seamă, că multe din țolurile și ștergurile de aici de mâna ei sunt făcute. I s-o duc veste în sac, cât de bună de mână îi la țăsuș la cusut. Fata noastră e fată bună, dar și de feciorul vostru am auzit numai lucruri bune. Tocmai de aceea, tare s-ar potrivi, așa că noi am venit aici să o cerem pe fata voastră pentru feciorul nostru. Așa să fie și să fie într-un ceas bun. Într-un ceas bun. După ce au strâns masa, mama o duce pe Ilenuca la culcare și o pupă. Noi o mere, amu! Hai că vă petrec. Așa rămâneți. Și rămâneți cu bine. Seara bună. Sara bună. Puiu, mami, fă nanic. Dumnezeu să-ți ocrotească somnul. Noapte bună. Dumnezeu să te binecuvânteze. Doamne Dumnezeule, nu-i lăsa să mă mărite, eu nu-s bună de asta, eu ți-aparțin ție, Iisuse Hristos. Te rog, nu-i lăsa Domnul și Dumnezeul, nu-i lăsa, cum să-i fac să înțeleagă că eu-s mireasa ta, Doamne? Măruca nu a putut dormi toată noaptea gândindu-se la ce o așteaptă. Fiind încă seară și părinții știindu-i adormiți, se îmbrăcă și plecă pe deal spre mănăstire. Ajuns acolo, în fața mănăstirii, începu să înalțe rugi fierbinți spre cer. Cum va mai ieși ea din situația asta? Dar îi veni o idee. Ea trebuia să fie a lui Hristos. Pune mâna în pletele ei și le taie fără niciun regret, apoi le îngropă în pământ.
supărat de lumea asta. Doamne, ajută-mă! Te rog, Doamne, nu-i lăsa să mă mărite, nu-i lăsa. Doamne, ajută-mă! Apoi, plecă grăbit acasă și se puse în pat. A putut dormi toată noaptea. Nunta a fost stabilită peste o săptămână, fiind pentru Măriuca cea mai lungă și cea mai cruntă din viața ei. Alai mare în sat. Nuntașii merg spre căruțe pentru a lua spre mănăstire. Lumea e fericită, clopotele bat. Toader îl îmbărbătează pe Georgică. Ei, hai și iar hai! Dragul meu, unde-am zânit, cu cine ne-am întâlnit, și-apoi lume, dorule! Hei, hai și iar hai! Dragul meu, unde-am intrat, cu cine ne-am adunat, și-apoi lume, dorule!
dragul tati. Nu, stai calm. Imediat a zânit și mireasa. Ai așteptat atâta, acum ai puțin. Tată, da dacă nu mai vine, dacă rămân aici ca prostul. Nu aștepta-o ca prostul, a venit tată să imediat. Liniștește-te, să-ți aranjezi struțul, ia că vine și mama ta. Mama, ești liniștit, să știi că eu sunt și nu pot sta nici cum locului. Nici nu mai știu, mama, mi-e frică că nu mai vine. Da, spun cu mami, ce frumos ești, o să vină, mai are un pic de timp. Știi cum sunt femeile, mai ales în ziua anunții. Lasă să se gătească, ai răbdare. Doamne, nu-i lăsa să mă mărite, nu-i lăsa. Doamne, ajută-mă!
cocona mea! Iai, cocona mea! Iai! Iai, părul miresii! Au luat-o pe tânăra fată și au pregătit-o din răpăciune. Toți s-au întrebat ce s-a întâmplat cu codițele ei. Nimeni nu știa. Doar fata care murise acolo, în lumea în care a plecat, știa că i s-a îndeplinit dorința. Era acum pentru totdeauna mireasa lui Hristos. De atunci, podul unde a căzut mireasa a rămas în memoria oamenilor drept podul miresei. A trecut ceva timp de la cea întâmplare. Asupra satului s-a bătut o mare nenorocire. O boală cumplită se cera fără milă vieți. Ciuma. Nu era casă din sat care să nu fi dat tribut măcar o viață. Oamenii erau disperați și nu mai știau ce să facă. Leacurile băbești și rugăciunile făcute parcă nu mai erau ascultate. Auzind de nenorocirea ce s-a abătut asupra bârsănenilor, unul din călugării ce fusese la mănăstire și care ajunsese la o altă mănăstire din Moldova, după ce a fost alungat de autorități, le-a transmis. De vreți să scăpați de blestemul de boală ce s-a bătut asupra voastră, trebuie să faceți ceva. Căutați la locul vechii mănăstiri, la biserică, și dezgropați 2 cozi de fată. De le veți afla, să le luați și să le duceți la cimitirul din sat. Acolo să le îngropați și numai așa ați scăpa de pacoste. Auzind acestea, oamenii s-au pus pe treabă. Au început să sape în jurul bisericii, doar vor găsi cozile. La un moment dat, au început să sape și în biserică, dar cozile tot nu le-au aflat. S-au adunat să se hotărească ce să facă. Cozile nu erau de găsit, oamenii din sat continuau să vadă. Odată, unul a venit cu părerea: Eu zic să luăm vechea biserica mănăstirii cu tăt și să o ducem în sat. Poate așa vom scăpa de blestem. Zis și făcut. Pentru a doua oară, după ce odată fusese adusă în acel loc, din acel loc numit Părul Călugărului, biserica a fost demontată și adusă în sat, unde e și acum.
Așa zice legenda. Feciorii lui Bogdan, măi, dorule, măi, în struța